Mă scuzați că am închis episodul trecut așa de devreme, dar dacă nu-l închideam, avea să fie rău pentru că eu vorbeam cu mama și dura cam mult timp. Și a intrat în player și când vorbeam eu cu mama, i-am împins în void. Și probabil a chemat-o cineva și ea stătea aici, așa, uite aici, așa stătea. Se uita în jos, așa. Se uita în jos, uite așa. Și i-am pus aia să poată să te împingă, să te lovești, să te omori și am împins-o și i-am dat pe aia skidget. Vezi skidget, vă arăt. Intrăm, apăsăm pe aceste două cuțite care acum eu le mișc. Dăm click pe ele și sunt mai multe chestii. Apăsăm pe players. Și aici, desigur că sunt doar eu, dar aici că tu nu o să te poți da la astea. Invite. You have no friends online. Știu, mă. Tips. Sam. Pink ship it. YouTuber. Oh my god. Să-l vedem. Sean Chris. Refuse. Refuse. Mă rog, member. Și când o să fie aici cineva care nu o să vă placă să o face mult rău și vă strică mapa, de exemplu dacă sunteți pe creativ, îi dați, aici este numele lui, așa galben ca al meu și aici scrie, la mine scrie aici Did Paul John, dar la eu scrie cu totul altceva, Steve, bla bla bla, visitor. Cine vreți voi sau cine vă face probleme sau cine nu vă place sau ce skin are sau nu vreți Steve sau Alex să vă intre în aici. Aici o să arate Kitchen cu sur și ceva cu verde, nu mai știu ce scrie. Apăsați acolo și o să-i dați pe Kitchen. Asta e tot. Sper că ați înțeles. Eu nu prea știu să explic, dar am explicat ce știu și cum pot. Te rog, mă, intră, chiar nu-ți place mapa Rainbow? Mie îmi place foarte tare mapa și am schimbat aici, aveam înainte aici o oală cu diamante, din diamante, nu cu diamante. Și... de... Săritură de dublu, triplu, 4, simplu. Acum o secundă. Bă, ce negru și aici. De ceva. Mergem aici. Eu aici vreau să mă trezesc. M-am trezit. Butoanele s-au băguit. E clar că butoanele s-au băguit acum. Bang! Bunga la la, bungaja. Și sincer, de aici ne putem cățăra pe casă. Căsuța mea drăguță. Și mi-am făcut casă de bedrock pentru că... Da, știu că e urât bedrock-ul. Chiar foarte, foarte urât bedrock-ul. Dar n-am ce să fac, oameni buni. Pentru că bedrock-ul niciodată nu se distruge. Oricât ai da, el nu se distruge. Eu acum dau și nu se distruge. Vedeți? Nici măcar... Doar așa se spune că îl strici. Adică aici arată că îl strici, dar nici măcar o crăpătură nu ai făcut. Pentru că bedrock-ul e bed, adică pat, și rock. Bedrock. Rock, nu știu ce înseamnă. Probabil înseamnă foarte, foarte tare sau ceva de genul piatră. Piatră înseamnă căpățân. Piatră, ciment înseamnă stone. Mă rog.
Am pus torțe ca dacă e noapte și cineva vrea să facă parcurul noaptea. Adică e clar că o să fac parcurul până când o să reușească. Pentru că vreau acolo în turn. Ca să câștige, trebuia să fac și acolo ceva. Nu știu, spun să târnăcoape. Nu târnăcoape, cum să strice ușa și să... Oricum, mă rog. Săbii sau arcuri, fără săgeți. Ok. Ana. Și nu știu cum Little Rose sau Little Elliot, Jason, o să mă urască Elliot, Jason. Fac! Te rog, bă, intră, nu regreți nimic. Bă, să iau asta, iubitului meu și gata. Îi folosesc câteva ender pearl-uri, ce spuneți? Nu, sunt ale lui. O să-i folosesc puțin elitra lui și totemul, nu. Uite așa, o să mă bată, erau invers. Așa, astea sunt ale lui, ale iubitului meu, my boyfriend. Și aici sunt chestul meu, care sincer are foarte puțin dacă te uiți într-o parte. Sau înăuntru, da, dacă te uiți în celălalt găzdănaș, am o tonă. Mai mult ca iubitului. Bă, de ce nu s-a dus înainte? Bă, vă rog, intrați. Hai, nu fă de râs. E pus să dai pus. Te rog, intră cineva. A intrat... da, și a intrat și un băiat Creeper. Așa era numele lui scris. Avea un skin de Creeper. Într-adevăr, cu mânuțe, nu chiar Creeper din ăla. Păi... M-am ținut cu shift-ul. Treaba ce-am voi nu știți. Dacă aveți nevoie să faceți parcurs, știam eu că trebuie shift sau stăteam pe shift și îmi pui pe drum. Lumină, întuneric. Ia uite, frumos. De sub ușă. Uitați-vă, aici acum e lumină. Uitați-vă atent aici. Acum e întuneric. Lumină, întuneric. Dacă e lumină, înseamnă că chestiile alea s-au dat jos. Dacă e întuneric, înseamnă că chestiile alea s-au ridicat. Exact. Și a stupă lumina de acolo. Haide, mă. Haide. Lumea se joacă pe multiplayer master. De ce nu vreți să intrați? Intrați, mă. Nu mă nervați, please. Nu mă nervați. Mă nervez deja la... Frate, e așa de bun la parcă... Bă. Iau armura dragului meu. Doamne. Așa. Îmbrăcată cu full diamond enchant. Bang! Full diamond enchant, frate. Nu pot stric blocuri. Yuhu. Game setter. Pot să stric, mulțumesc. Acum cineva intră și mă vede că eu o stric. Putem să stricăm, hai să stricăm mapa. Nu vreau asta. Nu vreau. Ok, ne îmbrăcăm cu armura noastră decisivă, drăgălașă. Nu mai spun. Luăm aceste 63 de blocuri. Îmbrăcăm armura. Punem locul înapoi. Ne punem sabia. Și aceste 30 și nu știu cât de diamond-uri. Sabie. Aici am scris Diamonds. Așa mi s-a primit, dragilor. Acum punem așa să nu mai putem strica blocuri. Transfer aici. Oameni buni, intrați! Bă, trebuia să am 42 level. Trebuia să am 42 level. Deci am 0 level. Nici măcar puțin. Te rog, spune că am pus protecte item. I-am pus protecte. De ce nu s-a luat din armură? Adică trebuia să iei cât timp rezistă armura, nu? Ei. Da, eu am pus protection. Protecție. Protection. Doamne.
Protection. Mamă, cum se spunea, mă, dacă nu mă enervez de moarte, țin sabia în mână, spune că n-a luat nimic din ea, spune că n-a luat de aici nimic. Nu, perfect. Dacă îmi scot casca, sunt foarte frumoasă. Așa. Băi, eu oare i-am luat armura iubitului meu? Nu, e bine. Bă, trebuie să stup și armura dragului meu. Nu e mai supă niciun cacat că are timpul de asta e de din bedrag. Da, dar chiar nu m-am gândit că aici lumea poate să intre așa prin geam. Prin geam. Oh my god, eu stăteam în geam. Mamă, ce bine. Blocurile de diamant. Cu blocuri în mână niciodată nu arătați bine. Dar dacă țineți o sabie de diamant enchantată cu tot cu armură enchantată pe voi, sunteți foarte buni. Asta înseamnă că sunteți super tari și mă mișc acum. Nu știu de ce așa mă mișc, dar probabil așa mă mișc și aici. Da, mi se mișcă sabia puțin. Mâna nu. Blocurile? Și blocurile mi se... Uitați! Sabia mea se mișcă. Op. Așa nu se mișcă pentru că eu, da, clar, eu mișc. Deci uitați în sus, jos. Sunt full diamond enchant. Sunt full diamond enchant. Sunt full diamond enchant. Sunt full diamond enchant. Așa, nu o să am nici puțină armură pe mine. Lumea să crede că că fata asta a făcut pur și simplu o mapă, nu și-a pus nimic, și-a pus doar o casă cu chesturi secrete. Serios, frate? Chesturi secrete? Poate te mai gândești dacă tu la acest videoclip. Sincer, frate, bă, aș vrea să intri și romani în acest al meu, pentru că aș vrea să intrați voi, dacă vă uitați la acest videoclip, intrați voi pe mapa mea și să mai spunem și noi ceva. Ha? Rainbow 2 edited, probabil, ca așa. Bă, nu știu că, uitați, aici este jumătate de bloc plus un bloc și de pe enchant tu poți să te cațeri aici. Nu zbor sau ceva de genul, am chestii creativ, steluță, n-am. Și chiar și vă arăt. Fuck. Enchant. Spune că armura mea nu s-a dus. Nu e foarte bine. Nu, stați, aici am transferuri. Aici am member, invite sau tipuri. You have not friends. Eu aveam aici invite. Aveam, pot stric blocuri. Dispenser. Nu. Stai, mă. Setting. Stai. Forward item. Frate, nu pasă. Fac și eu așa și gata. Hai să le pun înapoi că mă simt prost. Dacă se întâmplă ceva. Frate, nimeni n-a intrat. De ce nu intrați odată? Trebuia să o las pe fata aia acolo. Intrați, măi, deschis. Doar dacă n-aveți același Minecraft, eu am versiunea nu știu cât acolo. Fac. Așa. Se face noapte și am să dorm aici. Dorm. Nani. Vreau să vă spun ceva. Uite, eu acum dorm așa. Adică tot timpul ceilalți au gândit așa să doarmă. Tot timpul, bla bla bla. Dar încercați cu shift-ul să dormiți. Vă puneți pe shift. Vedeți, eu sunt pe shift. Ne cățărăm. Pe orice pat vreți. Ne cățărăm. Punem mâna și dormim. Și uitați-vă atent. Babam, mă văd. Îmi văd corpul. Și mă trezesc tot cu shift-ul. Pentru că, da, am dormit pe shift. Ia uite, mă, zici că e o scară întreagă, mă. Ia uite.
Scară. Locul 2, yeah, locul 2. Nu-mi place locul 2 deloc. Vreau locul 1, Nu strica aia, că nu pot să stric și apoi mă simt prost pentru că trebuie să scriu iarăși tot din nou. Și cineva intră pe mapă și spune, oh, pot să stric, uite la asta, strică. Aha, pot să stric, ei stric toată mapa. De ce nu mai pus pe creativ să stric toată mapa? Într-adevăr că dacă puneți pe o mapă creativ, lumea e clar că se distrează, adică îți strică mapa. Adică eu am intrat pe o mapă din asta și nu știam că e pe creativ. Și când mă uit, sunt pe creativ cu ston în mână, credeți-mă, nu e bine deloc. Totul era cu lavă, borți pe jos, vai de ele. Și puteam să stricăm. Și apoi gândiți-vă că intrați pe mapa din Minecraft și totul este așa și trebuie să reparați. Oh my god, îți vei mii de ani să puneți blocurile înapoi. Și nici măcar nu știu ce blocuri sunt. Ba da știu, doar că nu le rețin. Nu, de ce am căzut? Boing. S-a dus din... Nu. Oricine și-ar dori să intre pe mapa asta. De ce nu intră? Shift-ul. Aleluia! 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 O scăriță drăguță. Oh, sincer, am lapis lazuli. Și am și glass bottle, doar că n-am glass bottle, bottle of enchant sau enchant of bottle sau enchant bottle sau bottle enchant. Nu știu de să mă uit. Nu mă mai uit că... Frate, intre cineva pe mapă. Bine, dacă vedeți acest episod, eu acum o să-l trimit. Intrați pe mapa mea, vă rog, intrați pe mapa mea. Pa, pa, eu am fost Jade. Pa, pa.